Dacă și ți-ți place lintea, trebuie neapărat să-ți notezi rețeta asta pentru că e top! Hai să facem împreună o mâncare de linte perfectă pentru toamnă și gătită în timp record. Tocmai a intrat în bucătăria mea multicookerul Turbo Express cu gătire sub presiune de la Crock-Pot, care îți permite să gătești la abur, sous vide sau la turbo presiune, așa cum gătim noi lintea azi. Aveți aici o listă cu toate ingredientele de care aveți nevoie. Pur și simplu punem ingredientele pe rând în oala aparatului, mai puțin spanacul pe care o să îl adăugăm ulterior. Puteți folosi linte verde sau linte roșie care vă place mai mult și, deși afumătura este opțională, merge absolut perfect. Adăugăm și o cutie de roșii cuburi în suc propriu și 1 litru de supă de pui sau de legume, condimentăm foarte bine, amestecăm, apoi punem capacul aparatului și închidem valva. Aparatul are 14 funcții de gătire presetate plus modul turbo de gătire sub presiune. Am ales programul Beans, presiune mare, 22 de minute și când am apăsat butonul turbo, timpul de gătire a scăzut la 13 minute. La final eliberăm presiunea, adăugăm spanacul, amestecăm foarte bine și gata! Poftă bună!